În lumea asta modernă, orice aș face dau de hârțogăraie. Păcat că nu înțeleg nimic din ele. Am nevoie de asigurare, dar trebuie să și înțeleg ce spun oamenii ăștia. Trebuie neapărat să găsesc pe cineva care să poată traduce din asigureză în română. Ca toți șoferii, am nevoie de RCA. Am aflat cu această ocazie că există 13 asigurători care vând polițe RCA. M-am dus prin oraș să găsesc asigurarea cea mai potrivită pentru mine. Am ales cu 13 oferte notate pe 13 bilețele. Cu ofertele astea ce fac? Care e cea mai bună? Cea mai scumpă sau cea mai ieftină? M-am dus așadar la un broker de asigurări. I-am dat datele și în câteva minute mi-a oferit prețurile de la toate companiile de asigurări cu recomandări din partea lui despre care ofertă mi s-ar potrivi cel mai bine. Plus că brokerul îmi asigură consultanță și asistență post-vânzare, adică dacă am un accident îl sun și mă ajută. Cam atât momentan. Sper că o să vă fie de folos informațiile de la Interasig Broker, așa cum au fost și mie.